Astăzi vom reacționa la oameni care au fost dați dispăruți acum peste 100 de ani și până în ziua de astăzi nu au fost găsiți. Doar când auzi cuvintele astea, oameni dați dispăruți, gen... Bă, în general, fraților, nu neapărat de peste 100 de ani, peste 10 ani, 5 ani, 15 ani, 20 de ani și n-au fost găsiți niciodată. Nu știu, băieți și fete de voi, însă mie mi se face pielea de găină pentru că mi se pare foarte, foarte horror. Astăzi vom reacționa la două cazuri de genul de dispariție și primul este despre această familie. Și din câte am înțeles, povestea lor începe încă din 1958. În 100 de ani sunt aproape 70 de ani de când oamenii ăștia au fost dați dispăruți. 70 de ani. Voi vă dați seama. Și a rămas totul nerezolvat până în ziua de astăzi. Uitați-vă, asta e familia. Hai să vedem care e treaba, v-am zis, sunt două. O să fie ceva super, super horror și super interesant. Hai să vedem. On Sunday, December 7th, 1958, 7 decembrie 1958, familia Martin și-au luat mașina asta. Ok, și-au venit în locul acesta Columbia River Gorge și voiau să ia ceva plantă, fraților, numită greenery. Pentru că voiau să ia această... Puneți, fraților, că, na, planta asta se folosește la decorații de Crăciun pentru că asta voiau să facă. Să vină aici să ia greenery și să folosească la decorații de Crăciun. 3 ore mai târziu s-au oprit la o benzinărie în orașul Cascade Locks. 40 de mile de casa lor. Și-au mâncat la Paradise Snack Bar. S-au dus încă 20 de mile și au mâncat aici. Deci deja sunt la 60 de mile distanță de casă. Ok, bun. Și că, na, acum fraților, vă dați seama, ei au dispărut. Nu știu momentan de ce au dispărut, însă ne zice că în momentul în care au mâncat la Paradise Snack Bar, femeia care i-a servit acolo, spătarul, a zis că tot, na, păreau normali. Și au plecat de la restaurant pe la ora 5. As Ken Martin was known to avoid driving at night due to his eyesight. Ok, fraților, și fiți atenți, și că băiatul ăsta, deci era ora 5, știți cum este ora 5, ați înțeles, când e iarnă, la ora 6 e beznă. Și că toată lumea știa că băiatul ăsta, adică tatăl familiei, șoferul, el niciodată nu conducea noaptea pentru că avea o problemă la ochi. Și toată lumea știa, gen, li s-a părut foarte ciudat că ăștia au plecat de la restaurant la ora 5, ai înțeles? Și na, logic. Și aia a fost ultima dată când au fost văzuți. Au plecat de la acel restaurant și după nu s-au mai dus. Ok, bănesc că sunt mai multe detalii, hai să le auzim. Ok, nu știu de ce am părut atât de entuziasmat, Doamne, iartă-mă, dar gen, na, e un videoclip interesant. December 9th, Ken's boss reported him missing as he had not shown up to work, something that was extremely out of character for him. Pe 9 decembrie, șeful lui Ken, care bănesc este un... nu știu dacă e omul ăla, gen omul tatăl, însă o persoană din familia asta nu s-a dus la muncă și a fost dată dispărut pentru că... Na, a fost dată dispărută pentru că na, are sens și că omul ăla era foarte punctual. That same night at around 11 p.m., police arrived at the home of the Martin family. There were no signs of a break-in or foul play. La ora 11 seara, poliția a venit în acea zi la casa Martin și n-a găsit nimica. Uitați-vă cum erau toate chestiile astea aici, fraților. And a Santa Claus outfit from a Christmas party was even still laid out on a bed. Wherever the Martins had gone, they clearly intended to come back. Ok, deci ideea e, fraților, că nici măcar nu s-au dus într-o vacanță. În casa lor era dezordine. Practic s-au dus în oraș și după veneau înapoi. Dar n-au mai venit. Deja toată lumea, uitați-vă, băi și fete. Missing Martin Family, $1000, reward, $1000. Vedeți că erau bani atunci. E de bun, adică... Uitați-vă, fraților. Toată lumea căuta familia Martin. Police were able to verify that the family stopped at the gas station and the restaurant. Ok, deci poliția a reușit să verifice ce ne-a zis înainte, că s-a oprit la stația de la benzinărie și s-a oprit la restaurant. After that, they were at a loss for where the family could have gone. Și după nu se mai știe unde s-au dus. During the course of the initial search, the police found an abandoned white Chevy near Cascade Locks. Bun, și acum, băi și fete, începe distracția. În timpul în care ăștia căutau familia Martin, au găsit această mașină abandonată lângă Cascade Locks. Știți că pe acolo se mișcau și ei. From Los Angeles and had been reported stolen by its owner. Ok, era din Los Angeles această mașină și a fost raportată furată. This led police to search for 2 ex-convicts, Roy Light and Lester Price. There was some suspicion that the two may have been involved in the disappearance of the Martins,
Ok, și ideea e că un băiat, Roy Light și încă unul erau căutați pentru mașina aia. Gen, pentru că au furat mașina aia și lumea crede că, gen, poliția crede că ăștia s-ar putea să fie implicați în dispariția familiei Martin. The owner of the Paradise Snack Bar told the police that they were at the restaurant at the same time as the Martin family. Ok, și știți unde au mâncat ei la restaurant? Ownerul a zis că familia Martin era la restaurant și erau și ăștia cei doi hoți, de care nimeni nu știa că sunt hoți, în același timp la restaurant. Shortly after the Martins, but without substantial proof to connect them to the disappearance, they were never questioned. Strangely, ok, deci ideea e că nimeni nu i-a luat la întrebări pentru că asta era singura chestie. days after their disappearance, police would continue to get calls reporting sightings of the Martins from all over the area. Several alleged witnesses claimed to see the Martins or people matching their description in other parts of Oregon, Iowa, and even Montana, but none of these sightings could be verified. Ok, și că a fost foarte ciudat pentru că au început să sune telefoanele și foarte mulți oameni susțineau că au văzut pe The Martins, da, familia Martins, sau oameni care seamănă cu ei, în anumite părți acolo în America. Desigur că e în America. Știm, America, tărâmul fără Dumnezeu, nu mergeți acolo niciodată, însă nimic n-a putut să fie rezolvat, gen, și verificat. Claim to see the Martin station wagon around dusk, parked under the Bridge of the Gods in Cascade Locks, with two men standing next to the vehicle and speaking to the passengers inside, though this couldn't be verified. Ok, iar doi martori au zis că le-au văzut mașina și stăteau și vorbeau. Nu știu ce să zic. If it was true, this was the last known time they were seen alive. Many came to believe that. Opa. Și dacă asta era adevărat, asta a fost ultima dată când au fost văzuți în viață. Adică au murit? Ia să vedem. They had accidentally driven into the Columbia River. Pretty soon, though, a very important discovery in the investigation was made. Ok, deci foarte multă lume, fraților, credea că s-au dus în râul Columbia, deci din greșeală s-au dus în râul ăla și probabil au murit acolo. Dar că s-a făcut o descoperire foarte ciudată între timp. Tire tracks were found leading to a cliff above the river, and cream-colored paint chips, consistent with the color of the Martin station wagon, were found on the rocks below. Ok, băieți și fete, bun. Deci cred că știm ce s-a întâmplat. S-au găsit urme de roți și, cum îi zice, culoare, gen vopsea de culoare cum aveau ei la mașină, pe aceste stânci. Păi cred că asta e, nu? The location of the tracks suggested that an accident was unlikely, as the spot was not close to the road. Efforts to search this portion of the river, though, proved fruitless when two police officers shot down the idea, claiming it was too dangerous and that no divers should be sent down there. Ok, deci că n-au vrut să se ducă acolo jos, gen în locul unde că ei s-au scufundat cu mașina pentru că era prea periculos. N-a vrut poliția. Detective Walter Gravin was told by two professional divers that this would be a good place to dive, and anyone who knows how to dive would have no trouble in this area. In the early morning of May 2nd, 1959, a fisherman and his wife reported something strange floating downstream near the Bonneville Dam in... Ok, bun. Deci, nu s-a întâmplat nimica. După, în 1959, un pescar și nevastă s-au raportat ceva ciudat. O fi că le-au găsit cadavrele lor ăștia. The Columbia River Gorge near Portland, Oregon. To them, it appeared to be two bodies, and unfortunately, they were right. The following day, one of the bodies was found on the north bank of the Columbia River, and the next morning, the second body was recovered. Ok, și cele două cadavre au fost recuperate. Belonged to Susan and Virginia Martin. Ok, Susan și Virginia Martin. Ok, deci aceste fete au fost găsite. Păi înseamnă, fraților, că asta e, nu? Adică eu nu înțeleg unde-i misterul. Au pierdut controlul volanului, a intrat în râu, au murit. Avea 11 și 13 ani. The official cause of death for both girls was determined to be drowning. A technician reportedly spotted what he believed to be bullet wounds in each of their heads and informed Dr. Waterman. Ok, totul se schimbă acum. Fraților, deși că inițial, logic, și eu m-am gândit că aceste fetițe au murit din cauza că s-au unecat, însă ci că un doctor a zis că au urme de gloanțe în capul lor. What? Medical examiner. In his report, however, Waterman stated that no such injuries were found. Likewise, no police reports or newspaper articles from the time indicated that any signs of foul play were present. The examination also revealed that both Virginia and Susan had eaten burgers and fries within 2 hours of their deaths, consistent with the testimony of the waitress from Paradise Snack Bar. Ok, fraților, deci ideea e că un doctor a zis că au gloanțe, unul a zis că n-au gloanțe și ideea e că după ce li s-a făcut anestezia,
s-a putut dovedi că ele cu 2 ore înainte să moară au mâncat burgeri și cartofi prăjiți, lucru care se leagă cu ce a zis gen că au mâncat la restaurantul ăla. Deci practic faceți ok că asta e ideea. Păi și ceilalți unde sunt? Dr. Waterman claimed to have received several threatening phone calls after the bodies had been discovered. Each time, the voice of what sounded like a young man warned Dr. Waterman that he would be harmed should any of the other missing Martins be identified. Oh my god, fiți atenți, fraților, deci și că doctorul care a făcut aceste descoperiri, gen, care, le-a spus toate chestiile astea, a primit apeluri de amenințare. A primit apeluri de amenințare, fraților, de la un băiat tânăr care îl amenința și spunea că o să fie rănit dacă cumva se mai găsește vreun Martin, vreo persoană din familia Martin găsită. Hopa, păi ăștia au fost uciși sau a fost un accident, băi și fete, că nu înțeleg. But there was actually one surviving member of the Martin family. Da, a fost un membru supraviețuitor, care? Donald Martin. Donald Martin. Donald had a strained relationship with his family due to him possibly being gay and having been caught with a man. Ok, deci băiatul ăsta n-a fost acolo. Am înțeles. Mamă, credeam că a supraviețuit, gen, n-a fost acolo. He never came out to aid in the search for his parents and sisters, claiming that his aunt Charlotte had encouraged him to stay put in New York. However, Charlotte refuted this claim, stating that she didn't understand why Donald hadn't traveled to Oregon to help look for his family. Hopa, ia vezi, bă, Donald. Donald, ia fii atent, fraților, și că lumea l-a întrebat, bă, Donald, de ce nu te-ai dus să-ți cauți părinții? Și a zis, păi, mi-a zis mătușa Charlotte să nu mă bag. Și mătușa Charlotte a zis că nu i-a zis niciodată chestia asta. De ce nu te-ai dus să-ți cauți părinții, frățioru? Donald also didn't attend the memorial services for either of his sisters, claiming to have gotten the dates mixed up. As the only surviving family member, Donald was the sole beneficiary of the Martin estate, totaling around $36,000 at the time. 4 years earlier, Donald had been fired from his job at the Meyer and Frank, a department store in Portland. He had been fired for stealing over $2,000 worth of merchandise. One theory suggests that Donald had some involvement in the disappearance of his family. Ok, fraților, se sugerează că poate Donald ăsta și-a omorât familia ca să le fure banii, gen. Aveau proprietăți de $36.000. Nu știu să vă explic, dar gen erau foarte mulți bani. Nu gen $36.000 de acum. Erau foarte mulți bani. A fost dat afară și de la jobul lui că a fost prins cum fugea, deci avea genul ăsta de activități în viața lui. Not just because of his poor relationship with his family. No, there was something much worse that came up. A .38 automatic pistol covered in blood was discovered under a rock near Cascade Locks in January 1959. Oh my god, în 1959, fraților, a fost găsit acest pistol cu sânge în Cascade Locks. Acolo. Mamă, pe și a zis ăla că avea gloanțe în cap. Mamă. E prea complicat. A single spent bullet was found in the chamber of the gun. Bizarrely, the weapon was never processed as evidence and was later cleaned and returned to the man who found it. When investigators traced the gun's serial number, they learned it was one of the items Donald Martin was accused of stealing from Meyer and Frank back in 1954. Despite this, Donald was never outwardly accused of having any involvement in... Ok, deci că era un... Mamă, face, păi gata, s-a legat. Deci ăsta, ci că a furat pistolul în 1954 de la ceva depozit și a fost găsit acolo unde a murit familia lui. Chiar, clar, el o omorât familia, bro, ca să le fure averea. E simplu. Deci că n-a fost acuzat de nimica. Fraierul ăsta i-a omorât. Vă zic eu. Ken, Barbara and Barbie Martin's bodies remain unfound. Ken, Barbara și... deci vedeți, erau... În afară de fraierul ăla, erau 3 fete și părinții. O fată și părinții n-au fost găsiți niciodată. Da, ăla e omorât, fraților. Eu zic asta e, știți? Adică gen probabil i-a împușcat și ăla, cum îi spune, taică-su a făcut stânga de volan sau dreapta, s-a dus, s-a băgat în rău, Dumnezeu să-l ierte. Ai înțeles? Băi, mister rezolvat, ai înțeles? Mister rezolvat, fraierul ăla i-a omorât. Kenika Jenkins. The next case is much more modern and follows a young girl named Kenika Jenkins. On September 8th, 2007. În 2007! Holy shit, ok. Bă, mi se pare interesante astea, fraților, gen așa, din timpurile noastre. Că atunci, bro, în 1958, frate, hai bă, fraților, că nici măcar nu erau chestii, gen, era foarte greu să găsești pe cineva, era imposibil, bă, da, acum e foarte ușor să găsești pe cineva, te uiți pe camerele de supraveghere, ești nebun? Asta aș face eu, fraților, dacă aș fi detectiv. A dispărut cineva la ora aia în locul ăla, ok, uite-te pe toate camerele de supraveghere din toate locurile să vezi unde îl vezi, simplu. Kenika told her mother she was going out with some friends. Kenika i-a zis lui maică sa că se duce cu niște prieteni. She lied and said they were going bowling and then to see a movie to celebrate her getting a job at a nursing home.
Ok, deci a mințit pentru că a zis că se duc să se joace bowling și să vadă un film ca să celebreze că a luat ceva job. Kanika borrowed her mother Teresa's car and left the house around 11 p.m. A plecat pe la ora 11 de acasă. That was the last time Teresa saw her daughter alive. Și aia a fost ultima dată când și-a văzut fata în viață. Kanika was born on May 27, 1990. Kanika a fost născută în 1998. Băi, asta-i. Cum e posibil asta? Asta e față. In Chicago. Stai puțin. Kanika was born on May 27, 1998 in Chicago. 1998. Faceți ok că asta este o informație proastă, că practic avea 9 ani în 2007. Cum și-a luat job la 9 ani? She was a smart and responsible girl with a bright future according to friends and family, and she had a very good relationship with her mother. The night in question, Kanika and her 3 friends actually went to a party. Sau a fost în 2017. Ia stai puțin, vă zic să ne uităm aici, asta e. The next case is much more modern and follows a young girl named Kanika Jenkins. On September 8th, 2007, Kanika told her mother she was going out. Ok, nu, în 2007. Hai să vedem, poate se leagă ceva, frățior, dar nu cum adică în 2007, frățiorul, dacă ea s-a născut în 1998. Nu-mi dă mie calculul bine? Bam, dă. Nu. Relationship with her mother. The night in question, Kanika and her 3 friends actually went to a party on the 9th floor of the Crown Plaza Chicago O'Hare Hotel in Rosemont, Illinois. The group could be seen entering. Ia vedeți, fraților. 2017. Ok, a zis el 2007. Nu, 2017. Bun, acum are sens. Ok, că vedeți că scrie aici 2017. Uite, deci s-au dus la ceva hotel. Deci au mințit, nu s-au dus la bowling. Ok. Uite, vezi, uite cum am zis eu. Camere de securitate, frate, simplu. The friends posted videos to their Snapchat stories and Facebooks during the party. Uite, s-au dus la ceva petrecere. But they were clearly not having a good time, stating that the males were aggressively flirting with them even after telling them to back off. Ok, deci erau acolo mai mulți băieți și mai multe fete și ele nu prea se distrau pentru că băieții se dădeau la ele, gen, și erau foarte agresivi. At around 1:30 a.m. Ora 1:30. The final text to her sister, the last time her family would ever hear from her. Around 3 a.m., the girls decided to leave the party. In the hotel lobby. Mamă, dar de ce e muzica asta pe fundal? Mă face să mă simt prost. Deci la ora 1:30 a fost ultimul moment când Kanika a luat contact cu familia ei, a dat un mesaj să o lăsa și pe la ora 3 dimineața era la hotel, uitați-vă aici. Kanika realized she had left her belongings, car keys and cell phone back in the room. Ok, cred că sora mea era beată. Left her alone to go retrieve her belongings since Kanika was too intoxicated to even walk straight. Uitați-vă la Kanika, era vai de capul ei. It was a terrible idea. The group returned to where they had left Kanika, and she was gone. The friends searched the hotel trying to find her, but had no luck. Between 4 and 4:30 a.m., they decided to call her mother Teresa to let her know. Ok, deci ideea e că au lăsat-o pe Kanika undeva, nu se știe unde s-a dus Kanika asta, însă au lăsat-o undeva și după ea a plecat-o, vedeți aici cum pleacă. Pe la ora 4:30 au sunat-o pe maică-sa. Couldn't find her daughter. They asked if Kanika had maybe gone home without them. When they learned that she hadn't, they drove to Teresa's house and brought her back to the hotel to continue searching. Uitați-vă la ea, bro, mamă, săraca de ea, fraților, bă, dar era în ultimul hal. Uitați-vă la ea cum se mișcă. Believe Kanika's friend's story. Doamne, bă, să merg într-un hotel să văd o femeie de asta, fraților, eu cred că e fantomă de aia japoneză, știți cum e mie, mamă, mă cac pe mine de frică, ești nebun. She could tell that they had been drinking and were possibly under the influence of drugs. When she asked Kanika's friends if she had anything to drink, they told her that she had one drink. Kanika's mother grew extra worried because she knew Kanika couldn't handle alcohol and even a single drink would be too much for her. Ok, deci că, cum îi zice, fraților, maica-sa lui Kanika s-a panicat foarte, foarte mult pentru că o cunoștea pe fiică-sa și știa că nu duce la alcool. The hotel's front desk for help, but they refused. She requested to see the security footage or for a security officer to look at it to figure out where her daughter had gone. But they told her only the police could look at the tapes. Mamă, ok, băi, vede, și dacă ăștia de la hotel sunt implicați, deci că maica s-a disperat, a sunat la hotel, a zis, vă rog, ajutați-mă, ea n-au vrut să o ajute, ci că numai poliția se poate uita pe filmăria, uite că s-a uitat. At 7:15 a.m., Teresa called 911 about her missing daughter, but at this time, the dispatcher told her that Kanika was probably passed out drunk in a random hotel room and to go home, relax and give it till morning. Ok. Când, cum zice, când maica s-a prezentat detaliile, polițiștii au zis că, bă, probabil fiica-ta e undeva acum doarme, că se trezește din beție, așa că calmează-te. The next day, Kanika was officially reported as missing,
and a police investigation began around 1:15 p.m. the next day. Și a început la ora 1:15 a doua zi o investigație de poliție pentru că canica nu a apărut. September 9th. Hotel staff claim they looked Ăsta e hotelul din Roblox Doors, băi și fete. Deci sora mea era în hotel și a dispărut. at the security footage and didn't see anything, oddly enough. You're about to hear why. Police searched the hotel and surrounding areas, but came up with nothing. Around 10 p.m., an officer decided to look back through the security tapes in case something was missed. Sure enough, he discovered Kanika stumbling around the hallways of the hotel lobby around 3:20 a.m., and she was so intoxicated that she could hardly walk. Ok, deși că, fraților, prima dată s-au uitat ofițerii pe camere de supraveghere și n-au găsit nimica. Însă după unul, gen a zis, hai să mă uit odată și a văzut-o. After this, the police sent out a second search team to follow her last known steps. Ok, și după oamenii s-au uitat pe camere de supraveghere. Păi și cum n-ai găsit-o? Gen, ce s-a întâmplat? Eu nu înțeleg. After stumbling her way through multiple floors and hallways, Uitați-vă la ea. Kanika found her way to a kitchen that was under renovation and not in use. Ok, și s-a dus într-o bucătărie. Păi și cum n-ai găsit-o, bro? E imposibil. The last known footage shows her walking through this kitchen back towards the freezer. This freezer had a cooler in front with No, oh my god, bro. Cred că s-a băgat în frigider, bro. Oh my god. a second door leading to the freezer area. The video does not show her walking into the freezer, but it's speculated she opened the door, walked in, and never came out. Police found her frozen solid dead body inside of the freezer. Others speculate that the hotel had something to do with her death, and that her placement in the freezer is a cover-up. Some people believe she was lured into the freezer by someone working at the hotel and locked her in. Some say she was killed off camera, put in a black garbage bag, and dumped into the freezer to make it look like she stumbled into the freezer on her own. Bro, deci foarte mulți oameni zic că, bă, s-ar putea să aibă și ceva treabă ăia de la hotel. Bă, și eu zic la fel, adică că ăia de ce prima dată au refuzat, știi ce zic? Mamă, dar voi vă dați seama, bro, să fii într-un hotel, să te plimbi, să ajungi într-un frigider, bro? Oh my god. A lot of people believe the hotel might have had a motive to cover up whatever happened to her, because the party being held at the hotel was paid for using stolen credit cards, and there was underage drinking and illegal drugs inside the room. Da, ci că partea ăla era ilegal, erau multe chestii ciudate, dar ci că camera de supraveghere nu arată, băi și fete, cum s-a dus ea înăuntru, că nu bate camera de supraveghere până acolo. Deci asta, și gen, s-a găsit cadavrul ei înăuntru, dar gen, poate i s-a întâmplat ceva între timp. The hotel knew about the party, as they had received several noise complaints but did nothing to stop it. Was the hotel Mă, dar uitați-vă la ea cum e. trying to hide the truth about Kanika's death so they wouldn't get in trouble for having an illegal party at their hotel? Or was her death simply an accident? Oare moartea a fost doar un accident? Mamă, băi, și fete, scrieți voi la comentarii, ok, asta a fost horror, chiar a fost horror. More details may come to surface one day. Mai multe detalii poate să vină într-o zi, mamă, băi și fete. Scrieți la comentarii, Kanika a murit dintr-un accident sau a omorât-o cineva?